Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Mulțumesc tuturor pentru cei care susțineți acest canal de YouTube și mă susțineți și pe mine, mi-apreciați și munca și apreciați acest canal de YouTube Salem Taroco și chiar și Lup România, da? Pentru că suntem persoane care lucrăm împreună, nu avem probleme de concurență. Bun. Dar, după cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1, da? Probleme de familie, și varianta numărul 2, angajament, logodnă. Da? O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante care considerați că vă atrage cel mai mult, sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește, că până la urmă ambele variante cred că vă atrag, chiar dacă asta nu înseamnă că dacă prima variantă am pus această carte, probleme de familie, înseamnă că neapărat vorbește despre problemele din familie, dar poate să vorbească despre absolut orice. Eu le-am pus așa doar ca să vă ajute pe voi să alegeți varianta care vă atrage cel mai mult. Până vă hotărâți care variantă vă atrage, țin să vă menționez faptul că Lup Tarot, da? L-O-O-P, Tarot, da? Pentru că știu că sunteți foarte mulți care urmăriți și Lup Tarot, face inclusiv cursuri de tarot. Și nu doar cursuri de tarot, și alte cursuri. Deci, așa că o să vă rog să urmăriți pagina de Facebook, pagina pe YouTube, pentru că acolo veți găsi toate detaliile necesare pentru cursuri și nu numai. La cursurile de la Lup Tarot o să fiu și eu prezentă, deci nu este niciun fel de problemă pentru cei care aveți această apreciere atât pentru mine cât și pentru persoana de la Lup România sau Lup Tarot, da? Ok, depinde la fiecare cum apare. Bun, dar haideți să trecem la ale noastre, sper că v-ați hotărât, iar eu voi începe, bineînțeles, cu prima variantă. Și voi pune această variantă aici. Așa. A căzut jos, nu vrea să stea? Ok. Hai că o pun aici să se vadă că aceasta este varianta. Vedeți, este o ceașcă din punctul meu de vedere foarte frumoasă. Se pare că aici avem predomină zodia pești, foarte importantă, dar bineînțeles că pe parcursul etalării pot predomina și alte zodii, nu doar zodia pești, dar le iau pe rând, da? Începem cu începutul. Aici pot să spun că poate fi vorba de această zodie pești, este o persoană care poate ați cunoscut-o de foarte mult timp, sau o cunoașteți de foarte mult timp, sau a făcut parte din trecutul vostru și poate că mai face și parte și din prezentul vostru, mă scuzați, da? Sau poate că n-ați mai comunicat de mult cu această persoană, dar să știți că urmează să comunicați cu această persoană. De ce? Pentru că această persoană se gândește destul de serios să reia legătura cu voi. Într-adevăr, nu au fost niște momente prea drăguțe în legătură cu această persoană. De ce? Pentru că această persoană se poate întâmpla la un moment dat, poate să vă fi jignit, umilit și așa mai departe, iar voi sau poate chiar v-a trădat, iar voi să nu fi putut trece peste această trădare. Aici, în foarte multe situații, într-adevăr, a fost vorba de o relație de iubire care oarecum v-a îndepărtat unul de celălalt, dar uite că viața, soarta, drumul face în așa fel încât ca voi să vă reîntâlniți. Asta nu înseamnă neapărat că mai urmează o relație de iubire între voi doi. Acum depinde de fiecare dintre voi dacă vă mai doriți sau nu această relație, dar cel puțin să comunicați ca doi oameni normali, da, care pot comunica, care pot vorbi, care pot povesti și de ce nu să vă aduceți aminte de acele amintiri frumoase, nu neapărat de acele lucruri care v-au distanțat.
Dacă încă mai comunicați cu această persoană, să știți că este problemă, mă scuzați, nu știu ce am astăzi, este posibil, vroiam să spun, ca această persoană să vină la voi. Da? Deci pentru că îmi arată foarte clar un drum cu bucurie, cu realizări. Aici mai pot spune că acest drum, nu știu, poate vă gândiți să faceți un drum, poate vă gândiți să creșteți în ceva, poate, nu știu, e ceva de acest gen, dar indiferent ce vă gândiți să faceți, să știți că creșteți, are succes ceea ce vă doriți voi să faceți, indiferent despre ce este vorba. Pe lângă acest lucru, se mai poate întâmpla aici ca în viața voastră să apară ceva nou, să fie începutul a ceva cu totul și cu totul nou. Aici, pentru o parte dintre voi, poate să fie vorba de o relație, o afacere, un drum sau poate chiar, nu știu, să vă revedeți cu cineva care nu v-ați mai revăzut de foarte mult timp. Avem inițiala V, inițiala A, inițiala L. Uite că avem inițiala B, din nou avem un pește, deci posibil chiar să fie vorba despre această persoană din zodia pești despre care am vorbit puțin mai devreme, dar nu numai până la urmă, pentru că pentru fiecare dintre voi poate reprezenta altceva. Pe lângă asta mai avem faptul că voi veți întâlni cu cineva, dar nu cred că veți fi singur. Aici cred că vorbim despre o întâlnire între 3 persoane sau puteți confrunta într-un anumit moment cu 3 situații diferite. Ideea este că chiar dacă poate pe moment vi se par neplăcute, le depășiți cu bine. Dar eu nu cred că e vorba despre situații neplăcute, ci chiar din contră, cred că este vorba de situații care vă fac plăcere, numai problema este că nu știți pe moment la care să-i dați curs mai repede. Aici văd că în următoarea perioadă o parte dintre voi urmează chiar să vă îmbunătățiți situația financiară, posibil cu ajutorul unei persoane din zodie de foc sau poate chiar o zodie cornută, sau e vorba despre o persoană cu ochii căprui, șatenă, și care cred că în acest moment este la distanță de voi. Cred că aici legătura dintre voi și această persoană este o figură paternă. Este vorba de un bărbat care poate să fie inclusiv poate fi și prieten, poate fi și tată, poate fi și frate, poate fi absolut orice, dar e vorba oricum de un bărbat care creează această legătură dintre voi și această persoană care vă ajută să creșteți din punct de vedere financiar. Bun. Da, într-adevăr, văd că aici pentru o parte dintre voi sunt ceva probleme în legătură cu casa, dar sunt probleme pe care le veți putea rezolva. Deci chiar dacă acum aveți anumite probleme și nu știți cum să le rezolvați și vă dau foarte multă bătaie de cap, uite că urmează o situație în care totul se clarifică, totul se limpezește. Mai aveți o inițială de P, o inițială de D, un O. Pentru cei care sunt singuri, ideea este că în următoarea perioadă văd că veți avea parte de o nouă iubire, alții veți avea parte de un noroc, dar poate că, cine știe, uite, pentru o parte dintre voi poate să fie și noroc și iubire, poate că veți avea noroc prin intermediul persoanei pe care o veți cunoaște în iubire. Predomină aici destul de mult pentru o parte dintre voi zodiile cornute, nu știu de ce, poate sunteți voi zodie cornută sau poate este altă persoană din viața voastră o zodie cornută, dar este genul de persoană pe care voi vă puteți baza.
Dacă, așa cum spune și cartea, aveți anumite probleme în familie, să știți că ele se rezolvă, pentru că este o ceașcă destul de frumoasă și chiar dacă sunt unele lucruri mai nefavorabile în acest moment pentru voi, să știți că toate sunt trecătoare și chiar veți avea parte de destul de multe bucurii în viața voastră. Fiecare până la urmă trece prin anumite momente mai grele în viața sa, dar știți cum se spune, după ploaie și furtună mai vine și vreme bună. E cam așa și în cazul vostru. Dați-vă șansa să povestiți anumitor persoane despre problemele voastre, pentru că văd că sunteți și persoane destul de reținute care nu vreți să povestiți problemele voastre, într-adevăr, pentru că lumea este răutăcioasă, dar aveți persoane de încredere în viața voastră și pe care vă puteți baza indiferent de problemele pe care voi le aveți. Da, uite că această ceașcă în mare parte pot să spun că se referă la persoanele care sunt singure pentru că urmează să își găsească un nou partener, un nou iubit, dar asta nu înseamnă că acest nou nu putem să-l mai numim nou partener, dar putem să-l numim nou iubit chiar și pentru alte persoane care în acest moment poate sunt într-o relație, dar poate că, uite, mai apar tot felul de aventuri. Acum, bineînțeles, depinde de fiecare dintre voi dacă dați curs acelor aventuri sau nu. Dacă problemele de familie sunt tocmai pentru că există și cea de-a treia persoană, indiferent că vorbim despre voi sau despre cealaltă persoană, despre soț, soție și așa mai departe, pentru că voi puteți fi și bărbați și femei care vedeți acest videoclip, să știți că cealaltă persoană până la urmă își vede de drumul său, dar voi trebuie clar să clarificați destul de serios aici lucrurile. Mai am o cifră de 29, poate că este cifra, poate că aveți această vârstă, o parte dintre voi, plus minus. Acum, e clar, pentru că nu toți puteți avea cifra de 29, dar în schimb văd că mai avem un 29 și un 15. Poate să fie 29 plus 15, dacă vă dă vârsta pe care o aveți, la fel. Dar este bine să fiți puțin mai precauți. Sau poate că peste 29 sau 15 zile, 15 ore, 29 de ore, aflați ceva în legătură cu voi, cu persoana voastră sau vă clarificați lucrurile în familie și veți alege o situație destul de pozitivă pentru fiecare dintre voi. Norocul, să știți că este de partea voastră, este un noroc infinit care va veni spre voi. E clar că vine cu niște schimbări destul de imprevizibile, e un noroc care pur și simplu vine peste voi, în sensul că, nu știu, poate te duci, nu neapărat că ești un jucător la Zâmplic sau Loto, dar îți vine așa într-o zi să pui un bilet, hai mă să pun un bilet să văd ce se întâmplă și ce să vezi, tocmai atunci câștigi. Sau poate fi vorba să recuperați niște bani pe care i-ați dat cu foarte mult timp în urmă și nu i-ați mai văzut și acum să vină persoana să zică, băi, totuși, hai să-ți dau banii înapoi că a trecut ceva timp și parcă nu mă simt confortabil dacă nu-ți dau banii respectiv, da? Sau poate că un angajator la care ați lucrat vine și zice, hai să-ți dau banii pe care trebuia să ți-i dau pentru că îmi doresc să te întorci înapoi, da? Poate să fie orice de această natură. Da, dar veștile nu întârzie să apară la voi, în cazul vostru. Sunt vești care vin inclusiv cu avioane, sunt oameni care vin poate chiar la o distanță atât de mare încât trebuie să vină cu avionul, nu știu, ceva de acest gen, dar ideea, sau poate că voi trebuie să mergeți, dar din punctul meu de vedere aici se întoarce cineva. Această persoană care se întoarce poate avea inițiala A, L, V, E, dar și F și O, da? Deci avem destul de multe inițiale. Este o etalare generală, nu personală, da? Și atunci este foarte clar că avem foarte multe inițiale pentru că și voi sunteți foarte mulți și nu pentru toți este aceeași inițială. Dar ideea este că viața voastră se va schimba odată cu aceste vești și schimbările
în unele cazuri sunt chiar radicale. Dacă ar fi să ascultați acum această variantă și să o mai ascultați peste jumătate de an sau un an, probabil că ați înțelege mai bine schimbările care urmează să vină în viața voastră. E clar că că acum o să-mi spuneți, nu cred că mi se va schimba viața, nu cred că va veni cineva, nu cred că va apărea cineva și așa mai departe. Însă o să vedeți că v-am spus, vedeți acum acest videoclip și îl mai căutați peste 6 luni, da? Țineți cont de acest videoclip și îl mai căutați peste 6 luni sau poate chiar un an, vă veți da seama că viața voastră s-a schimbat. Sunt persoane care li se schimbă viața chiar peste 2-3 luni. Da? Și dacă peste 2-3 luni reluați videoclipul, este posibil să vă dați seama că ceea ce s-a spus aici în acest videoclip este adevărat și cum vi s-a schimbat viața. Dar, acum e clar, sunt și optimiști, sunt și pesimiști, însă știți că există o vorbă, crede, pentru că dacă vei crede, lucrurile se vor întâmpla mai repede. Dacă nu crezi, lucrurile se vor întâmpla din ce în ce mai târziu. Acum depinde de fiecare dintre voi cât sunteți de optimiști sau de pesimiști. Însă ce pot să vă recomand este ca măcar 5 minute pe zi să ascultați muzică simfonică. Chiar dacă poate sunteți obișnuit cu alt gen de muzică și poate că în momentul în care auziți muzică simfonică vi se pare ceva care nu e pe placul vostru, totuși ascultați 5 minute, dacă ascultați pe zi o să vedeți că vă schimbă gândirea, vă schimbă perspectiva de viață. Aici, pentru o parte dintre voi, văd că revine o persoană cu care poate trebuia să vă căsătoriți și s-a întâmplat ceva în momentul respectiv și nu v-ați mai căsătorit sau chiar dacă v-ați căsătorit, poate că ați divorțat foarte repede sau poate că, nu știu, a fost o pierdere de sarcină, ceva de acest gen, iar acum persoana respectivă, și v-ați despărțit de persoană, la asta mă refer, dar uite că acum persoana respectivă își dorește să revină la voi, pentru că și-a dat seama de greșelile pe care le-a făcut. Da, pentru că cred că pierderea de sarcină nu a fost întâmplătoare, cred că a fost oarecum cauzată poate de stres sau poate din alte motive, însă persoana respectivă cumva, chiar dacă vine la voi și măcar își cere iertare, chiar dacă nu cere o reîmpăcare, dar măcar să-și ceară iertare sau cumva într-un fel sau altul, această persoană vă urmărește pentru că nu îi este ușor să treacă peste despărțirea de voi. Da, bineînțeles, acum e clar că totul depinde de la situație la situație. Este foarte clar că aici următorul pas al persoanei este de a face pași spre voi, măcar pentru a-și cere iertare, dar în unele situații să face și pași de împăcare. Acolo unde nu mai este cazul de împăcare, nu vă mai împăcați cu persoana respectivă, dar atunci intră o persoană nouă în viața voastră. Da? Deci situațiile diferă de la persoană la persoană. Bun, dar ca și concluzie, fiecare își face viața așa cum își dorește și cum consideră că este mai bine pentru el. Bun, cam astea au fost informațiile pentru cei de la prima variantă și, bineînțeles, vom trece și la varianta numărul 2, care înseamnă angajament logodnă. Poate că tocmai asta vă interesează de la această persoană pentru care ați ales această variantă, dacă vă cere în căsătorie, dacă nu vă cere, pentru că acum în ultima perioadă se pare că multe cupluri se despart tocmai din acest motiv că nu se concretizează căsătoria. Da, haideți să vedem și în cazul vostru care este situația. Bun, vom pune aici. Hai să vedem. Bun, păi aici, da, văd că au existat destul de multe neînțelegeri în cazul vostru. Această persoană la care voi v-ați gândit a purtat o anumită mască. Văd că avem inițiala J, dacă pentru cineva înseamnă ceva, și avem chiar inclusiv inițiala E.
iar voi cumva ați dat jos masca acestei persoane. Bineînțeles că în momentul în care ați văzut cum este această persoană de fapt, cred că aici a urmat inclusiv o separare sau cel puțin, chiar dacă mai sunteți în relația cu persoana la care v-ați gândit, măcar este o detașare între voi doi. N-ar fi nimic exclus ca aici să existe și o altă persoană cu inițiala L. Văd că și în această ceașcă se repetă inițiala L și P. Acest L și P de această dată este posibil chiar să fie un nume și un prenume, da? Cu L și P. Dar bineînțeles că ele pot fi și separat. Această persoană încă se gândește la voi dacă cumva v-ați despărțit și își dorește o reconciliere, o reîmpăcare sau măcar din când în când să mai vorbiți, pentru că voi cumva ați reprezentat pentru această persoană o liniște aparte. Iar acum această persoană, bineînțeles că nu se simte foarte confortabil în lipsa voastră. Această persoană aș putea să spun că v-a mințit foarte mult, iar voi ați aflat, dar această persoană este acum dispusă să vină să își recunoască minciuna, pentru că știe că oricum nu mai are nimic de pierdut decât în acest moment, poate, dacă își recunoaște vina, poate că totuși este iertat. Știți cum se spune, greșeala recunoscută este pe jumătate iertată. Așa și această persoană consideră că dacă vine și spune ce s-a întâmplat, poate fi iertat. Și da, într-adevăr, o parte dintre voi vă gândiți că dacă această persoană vine și își cere scuze, voi veți ierta această persoană și nu aveți decât de câștigat atât unul cât și celălalt. Bineînțeles că lupul își schimbă părul, dar năravul ba. Asta nu înseamnă că dacă această persoană v-a mințit în trecut, acum nu o să vă mai mintă. Nu, o să vă mai mintă, dar depinde până unde duce această minciună. Unii dintre voi văd că chiar vreți să vă căsătoriți cu această persoană sau sunteți căsătoriți cu această persoană. Dacă nu sunteți căsătoriți, să știți că poate să urmeze măcar o cerere în căsătorie dacă nu s-a făcut încă acest lucru, dar dacă deja sunteți căsătoriți, această persoană, pentru a nu vă pierde definitiv, e în stare să facă un alt pas, în sensul că să vă ofere poate mai multă stabilitate, mai multă siguranță, da? Ceva de această natură, sau chiar, din câte văd aici, văd că persoana își dorește ca într-un viitor nu prea îndepărtat să aveți împreună și un copil sau să luați împreună, nu știu, un cățel, un purcel, o pisică, dar e ceva care să vă țină uniți, pentru că e destul de conștientă că vă poate pierde. N-ar fi nimic aici exclus pentru o parte dintre voi ca această persoană să aibă legătură cu Italia. De ce? Pentru că am o formă de cizmă și poate că persoana respectivă este în Italia, poate că este din Italia, nu știu, ceva de acest gen în legătură cu acest lucru, dar indiferent de situație se gândește să vină la voi. N-ar fi nimic exclus aici, până în sărbători să vă treziți măcar cu un mesaj de la această persoană, dacă nu chiar cu o împăcare și chiar să vină la voi sau chiar să vă propună să vă mutați împreună. De ce nu? Într-adevăr, pentru unii sau unele dintre voi, această persoană nu este benefică, dar în adâncul sufletului vostru încă vreți să se întoarcă această persoană. De întors să știți că se întoarce, dar bineînțeles, depinde de hotărârea fiecăruia dacă mai primiți sau nu această persoană în viața voastră. Pentru că, așa cum am spus, așa cum v-a mințit înainte, vă poate minți oricând, lupul schimbă părul, dar năravul ba. Însă fiecare dintre voi decide ce vrea să facă pe mai departe. Într-adevăr, și în cazul vostru pot intra persoane noi, persoane alături de care să fiți și alături de care să vă duceți viața pe mai departe.
Da, doar că unora dintre voi vă este frică de noutate, vă este frică de ceea ce urmează, însă lăsați aceste frici deoparte pentru că nu este cazul. O parte dintre voi aveți în jurul vârstei de 57 de ani probabil și vă gândiți poate ceva de genul, da, cine mă mai ia pe mine, da, cine mă mai vrea pe mine la vârsta asta, da, ce mă mai gândesc eu la măritiș sau la însurătoare la vârsta asta sau ceva de genul acesta. Problema nu este vârsta din buletin, că aveți 50, că aveți 70, ideea este cum vă simțiți voi pentru vârsta pe care o aveți, pentru că în final asta contează, cum vă simțiți, nu vârsta pe care o aveți. Că puteți să aveți 30 de ani și să vă simțiți foarte îmbătrâniți, da? Dar puteți să aveți 70 de ani și să vă simțiți tineri. Fiecare dintre noi avem un suflet de copil, cum se spune. Pe lângă asta, mai văd aici pentru o parte dintre voi cifra 152, 153 sau chiar 742, 732, nu știu, este ceva cu această cifră. O să vă rog să vă gândiți fiecare dintre voi ce înseamnă pentru fiecare această cifră, poate cifrele adunate, poate că locuiți la o astfel de adresă, poate știți o persoană care locuiește la o astfel de adresă sau poate că are numărul mașinii, nu știu, da? Poate să fie orice de această natură de care să vă dați voi seama ce reprezintă această cifră. Sau poate că peste atâtea ore, peste atâtea zile, în viața voastră vin anumite schimbări benefice sau poate că vine această persoană, se reîntoarce în viața voastră această persoană. Într-adevăr, aveți și foarte mulți invidioși în jurul vostru și aveți chiar o persoană care încearcă să vă atace relația sau care încearcă să spună anumite lucruri mai negative în legătură cu voi și relația voastră, însă este bine să păstrați anumite lucruri doar pentru voi. De ce? Pentru că mai apoi persoana respectivă să nu vă poată șantaja cu aceste aspecte din viața voastră intimă în special, nu neapărat din viața voastră personală. Pentru că din câte văd aici, voi ați povestit ceva din viața voastră intimă, iar persoana respectivă este posibil să meargă să spună mai departe. Și este clar că în momentul în care veți afla acest lucru, nu este că este o situație prea drăguță pentru voi, dar măcar știți pe mai departe de cine să vă feriți. Posibil ca această persoană care duce bârfa mai departe să fie o persoană cu inițiala A, dar nu neapărat, sau o persoană care e zodie cornută sau poate chiar poartă ochelari sau are puțin un fel de barbă ca un cioc. Da? Deci ceva de genul. Dacă rezonează cu voi acest lucru, bineînțeles. Mai văd aici cifra 24 pentru o parte dintre voi. Poate aveți copii de 24 de ani, mai văd inițiala M, da? Este această cifră 24 și inițiala M este o persoană care vă dă vești bune, care vine cu vești la voi. N-ar fi nimic exclus dacă, așa cum am spus, persoana respectivă are 24 de ani, să rămână însărcinată și să deveniți bunici. Da? Poate să fie și o astfel de situație. Sau să aflați să vină cu vestea că urmează să se căsătorească. Da? Poate să fie și, nu neapărat că face nunta acum, dar că se gândește la o căsătorie. Nu știu de ce, vouă nu prea vă pică bine în prima fază când auziți despre această căsătorie sau despre acest copil, însă cu timpul vă dați seama că este un lucru benefic și este ceea ce trebuia să se întâmple până la urmă și odată cu această căsătorie sau cu venirea pe lumea acestui copil, persoana respectivă chiar se maturizează destul de mult și destul de serios. Așa cum titlul etalării spune ce pași va face persoana în următoarea perioadă, da? E clar că va face pași spre voi, va veni cu vești la voi. Da, cred că veștile în prima fază sunt
prin apel telefonic, dar mai aveți și vești care vin prin bârfă, însă ideea este că per ansamblu măcar știți la ce să dați curs și la ce nu. Important este să nu vă pierdeți cu firea, pentru că dacă vă pierdeți cu firea, atunci este un pic mai, sunt niște situații un pic mai tensionate, dar ideea este că veți trece cu bine și cu succes peste toate. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!